Banca Națională, și spun asta apăsat, nu face arbitraj politic și mai ales nu face arbitraj între palate. Asta nu e treaba noastră. Și nici treaba noastră nu este să ne intereseze cine vine sau cine nu vine la Palatul Victoria. Președintele Klaus Iohannis a ieșit public și a spus: există o tensiune între Banca Națională și Guvernul României. Banca Națională are o vârstă venerabilă, 138 de ani. În 138 de ani a trecut prin multe furtuni. Este călită și imună sub acest aspect. S-a premeditat controlul politic asupra BNR? Punctul dumneavoastră de vedere, da sau nu? Eu n-aș spune că s-a premeditat controlul politic, pentru că nu se poate peste lege să faci control politic. Știți ce spune legea? Nu-i așa? Banca Națională nu primește indicații decât de la lege. Nu de la nicio autoritate, dar nici nu are voie să ceară vreo indicație.